Nu se poate așa ceva. Ce faci, mă, nesănătosule? Vrei să mă omori? Eulu, ei drace că m-ai speriat. Ce-i, mă, nene? Ce am? Ce am? Tu vrei să mă omori? Păi, ce fac? Ce faci? Faci fum și eu îl înhalez și fac cancer la plămân. N-am vrut, doar făceam și eu un grătar. N-ai vrut? Lasă că știu eu, că așa faceți toți din satul ăsta. Parcă vreți să mă omorâți. Eu nici nu te cunosc. Lasă că te știu eu. Te cheamă Alexandru Radu, ești din Ploiești, ai învățat la Spiru Haret, ai 1,96, 124 de kg, 2 tamponări. Să se menționeze că nu din vina ta și, ce să mai zic, ești prost. Aici ai greșit, am 120. Mergi să te cântărești dacă nu mă crezi. Auzi, știi cumva și dă uleiul la mașină, că am uitat când am făcut schimbul. Știu, normal că știu. Mai ai încă 1240 de kilometri și trebuie să-l faci. Am crezut că mai am până trebuie să-l schimb, că acum nu prea mai am... Nu prea mai ai bani, știu. Ești bun. Ia, taci din gură. Dar n-am zis nimic. Șşt! Auzi muzica? Nu. E muzica în satul vecin. Știam că și ăștia vor să mă omoare. Oprește muzica sau ce poliția! Doamne ferește. Și? E muzică în... E muzica în... E muzică în comuna vecină. Știi. Știu, normal că știu. Mai... Și? Acum se aude, nu?